Cea de doua surpriză muzicală cu Mădălina Hâlbăre de astăzi, dragi prieteni, este în Lapoș Dărmănești, județul Bacău, pentru era la mulți ani doamnei Rodica, din partea fiinei Mica din străinătate și a întregii familii. Haideți cu mine să vedem cum va reacționa. E accesibil. Bună seara! Bună seara! Bine v-am găsit! Bine ați venit! Bucuroși de oaspeți! Mulți-ani trăiască! Mulți-ani trăiască! La mulți-ani! Mulți-ani trăiască! Mulți-ani trăiască! La mulți-ani! Cine să trăiască? Cine să ne trăiască? La mulți ani! Mătușa să ne trăiască, nașa să ne trăiască, la mulți ani! La mulți ani, mătușa! Dragă și bine v-am găsit, bună seara și dumneavoastră! Dacă nu o să pot cânta, o să-mi scuzați, să zic așa, șchiopăteala de astăzi, pentru că am mers pe jos, nu de alta, ieșire aici afară. Am venit cu drag să vă urez la mulți ani. Vă mulțumesc din suflet. Și să-mi spuneți dumneavoastră din partea cui? Ancuța. E complice, dar nu e Ancuța. Tatiana. Așa este, din partea ei, vă rog să țineți și tortul, că e pentru dumneavoastră. Uite, o rog pe complicele meu cel mai bun să vă ajute. La mulți ani, cu sănătate, cu bucurii. Cu ce doriți? Stați unde vreți. Da. Am și o șampanie, vă rog. Și totodată am aici un mesaj pentru dumneavoastră din partea lor, care spune așa. Astăzi este o zi minunată pentru tine și pentru noi, draga noastră mătușă și nașă. Este ziua în care tu ai mai adăugat în buchetul tău minunat un trandafir, iar noi îți dorim să ai parte numai de zile minunate, multe sănătate, fericire și numai bucurii, să ne poți fi alături mereu și să ne putem bucura de zilele ce vor veni. Ești o nașă minunată, cu un suflet bun și plin de dragoste. Ești o mătușă înțelegătoare și mereu alături de noi. Îți dorim să rămâi același om cu suflet minunat și nimic niciodată să nu-ți șteargă zâmbetul de pe față. Chiar dacă problemele de sănătate câteodată își fac apariția, tu să treci cu aceeași putere ca și până acum. Noi suntem departe, distanța nu ne permite să-ți fim mereu alături, dar ești mereu în gândurile noastre. La mulți ani fericiți, îți dorim cu drag. Semnează fina Mica, nepoții Gabriel și Tatiana, Anca cu Felix, alături de copii, Edi, Miriam, Alex, Franci și Anastasia. La mulți ani! Le mulțumesc din suflet. Le mulțumesc foarte frumos lui Fina, nepoata, la toate nepoatele mele, la băieții mei, la toți care s-au gândit la mine astăzi. Le mulțumesc din suflet. Nu mă așteptam la așa ceva. Nu mă așteptam. Să știți că am și un cântec din partea lor care spune așa. La mulți ani, omule bun, să fii sănătos, îți spun, să ai tot ce e mai bun în viață, să ai mereu lângă tine oameni buni și de omenie și la tot ce e greu să faci față. Hai să ridicăm paharul că azi o zi mare și să ciocnim ca la sărbătoare. Hai să ridicăm paharul că azi o zi mare, la mulți ani îți spunem fiecare. Să ai prieteni lângă tine și averi și bucurie și să nu uiți ziua asta mare. Peste ani și ani de zile să-ți aduci aminte bine, să nu uiți cum petreceai odată. Hai să ridicăm paharul că azi o zi mare și să ciocnim ca la sărbătoare. Hai să ridicăm paharul că azi o zi mare, la mulți ani îți spunem fiecare. Hai să ridicăm paharul că azi o zi mare și să ciocnim ca la sărbătoare. Hai să ridicăm paharul că azi o zi mare, la mulți ani îți spunem nașa fiecare. La mulți ani! Mulțumesc! Mulțumesc!
Dacă vreți să aprindem și lumânările ca să fie așa totul la pachet. O să-și pună dorința. Vă puneți dorința în gând sau cu voce tare? Cum? Și suflați-l. Mulți ani să trăiască, într-un mulți ani fericiți, nașa să ne trăiască, într-un mulți ani fericiți, mulți ani să-mi trăiască, mulți ani fericiți, mătușa să ne trăiască, la mulți ani! Vă mulțumesc din suflet și mulțumesc la toți care s-au gândit la mine. Nu mă aștept. Puteți să-i transmiteți acolo un mesaj să vă uitați la cameră dacă doriți. Vă mulțumesc frumos Fina și Tatiana, la toți vă mulțumesc că v-ați gândit la mine. Nu mă așteptam când să faceți așa mare surpriză. Vă mulțumesc din suflet. Să dea Dumnezeu sănătate și să ne întâlnim cu bine. Vă așteptăm acasă. Dumneavoastră un mesaj acolo la cameră dacă vreți. Zici, Dacă vreți să-i spuneți ceva lui Tatiana, lui Franci, Alex, toți cei care au semnat surpriza. Să vină acasă, să ne întâlnim cu drag. Foarte mulțumim că mi-a făcut Asta mare surpriza. surpriză, nu ne-am gândit niciodată la așa ceva. La mulți ani! Să Vă aveți o seară mulțumim frumoasă, din suflet, Doamne. să fiți sănătoasă. Hai, nu vrei să stați la masă cu noi?